Salutare lume! Uitați ce am găsit pe marginea drumului, lângă un tomberon aruncat de către cineva. Este un receiver, deci și voi în maranz. Sper că se vede destul de clar. Serie 7500, un model care, spun eu, destul de renumit. Aparatul funcționează perfect, fără nicio problemă. Vedeți și voi aici. Așa, dacă dau drumul, uitați, a pornit. Am selector de canale. Totul funcționează la el. Așa. Prefer să-l las așa pe intrarea asta. Așa. Dar altceva să vă arăt. Să vedeți și voi ce se află în interiorul acestui amplificator. Să îngresesc cu capacul ăsta cu mare atenție, grijă. Vedeți și voi aici ce scrie pe capac. Așa. Uitați aici câte piese sunt în acest amplificator. Așa. Condensator de filtraj de la Elna de 18.000 de micro pe 71 de volți. Așa. Are filtrare aici, are pe filtrare. Transformator de 750 de W. E mare, e greu. Un radiator mare și lung. Etajul final e pe tranzistori. 7.1, dar numai 7 canale. 7 etaje finale și aici partea digitală. Deci voi aici toată șmecheria. Nimic nu a fost reglat sau umblat pe aici, totul a rămas la fel. Da, și voi. Toți condensatorii sunt de la aceeași marcă, nu au avut nicio intervenție înăuntru, nu a fost reparată, totul e original înăuntru, toate piesele. Așa. Să vă arăt și pe versul. Da, și voi. Așa. Deci cam asta e toată treaba, altceva nu știu să vă mai arăt. Acum am să-i fac o probă. Vedeți că se aude acum, să pun capacul ăsta mare înapoi. Așa. Cu grijă și cu atenție. Frumos, așa. Sper să nimeresc capacul. Așa. Gata. Nimeri capacul. Dacă încade piața de șurubul jos. Așa. Am să fac testul la sunet prin cablu de fibră optică, vedeți? Cablu pentru sunet. Și acum redăm sunetul de pe acest CD player. Să văd cum îl mai mut și pe ăsta. Se pare că mi-a gas niște cabluri aici. Să le scot repede. Mai multe cabluri mi-a gas mie, nu știu. Deci nu m-am ocupat să le aranjez. Sunt multe cabluri. Așa. Așa. O pornit. Dau stop. Să montez cablul ăsta de auxiliar, trebuie să scoatem docul ăsta așa frumos. Ăsta cablu am dat 25 de lei pe el. Uitați, are intrare optică, scot ufa asta afară și montez ufa asta de aici, frumos. Așa. Hai, intră, invers vine, are și asta o poziție. Și partea asta, dacă vă uitați, se vede o lumină roșie, pentru că am băgat intrarea de la semnal. Că, spre exemplu, dacă ai un amplificator, intrarea de la semnal nu este luminată. Uitați aici. Și bag la nivelul 2 de conectare.
Așa. Pornim stația, îi dăm play. Ai deja selectate canalele. Avem dat pe sunet direct, pur. Aici apare că este conectat digital pe 2 canale. Mă să-i dăm play. Butonul ăsta de volum mai funcționează acum. This is why I love will a bad girl go. She probably pick it up, drop it down. The world can be an
This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why. This is why. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why. This is why. This is why I'm hot. This is where we at. This is where we at. This is where we at. Why? No dance and love we so we know so we hot. Acting up in chat. This is where we at. Step up in the club and champagne. We are pop. Serious and a chat. We are chat. Cam asta e tot, cam așa funcționează sistemul ăsta, nu știu cât auziți voi, dar da, se aude bine și zic că o meritat efortul. La urmă, dacă aveți comentarii, lăsați acolo la secțiunea de comentarii, un like, acolo, da, cam asta e tot.